Bună, sunt Sabrina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face aluat de foietaj. Mulți dintre voi preferați să cumpărați foietaj din magazin pentru că vi se pare prea greu de făcut acasă. Adevărul este că nu se face greu și că dacă urmăriți cu atenție toți pașii, o să aveți un aluat de foietaj perfect. Haideți să vedem ingredientele și moldul de preparare. Pentru aluat vom avea nevoie de 650 de grame de făină, 3 gălbenușuri, 3 linguri de oțet, 2 linguri de ulei, puțină sare și apă cât cuprinde. Punem făina într-un bol, peste care punem sarea, gălbenușurile, uleiul, oțetul și apă. Începem să frământăm aluatul cu mâna, adăugând apă dacă e nevoie. Să nu puneți prea multă apă de la început. Adăugăm treptat până când s-a cuprins toată făina și avem un aluat nelipicios. Pentru a unge aluatul vom avea nevoie de 500 de grame de unt și 100 de grame de făină. În același bol în care am făcut aluatul, punem untul și făina și le frământăm împreună cu mâna până când untul a cuprins toată făina. Împărțim untul în 3 bile și le lăsăm deoparte. Presărăm făină peste blatul de lucru și întindem aluatul cu sucitorul până când are jumătate de centimetru grosime. Luăm o bilă de unt și o întindem peste toată suprafața aluatului. Păstrăm puțin unt pentru mai târziu. Acum este foarte important. Îl împăturim dinspre noi până la jumate, apoi partea de sus peste cea din mijloc. Mai ungem aluatul cu untul rămas din prima bilă, apoi îl împăturim de la stânga la dreapta și de la dreapta la stânga. Punem aluatul într-o farfurie, îl acoperim cu folie alimentară și îl dăm la frigider pentru 30 de minute. După cele 30 de minute, întindem aluatul din nou și îl ungem cu a doua bilă de unt. Apoi îl împăturim la fel ca prima dată. Ordinea în care îl pliem este foarte importantă pentru că așa vom forma toate straturile aluatului. Îl dăm iarăși la frigider pentru 30 de minute. După ce a trecut jumătatea de oră, repetăm procesul folosind și ultima parte de unt. Înainte de a-l întinde, trebuie să avem grijă ca de fiecare dată aluatul să fie în aceeași poziție în care l-am împăturit ultima dată. Și nu în ultimul rând, înainte de a-l folosi, va trebui să mai stea la frigider 30 de minute. Gata! Am făcut aluatul de foietaj. Singura parte grea a acestei rețete este așteptatul între împăturiri. Însă, tot așteptatul a avut un scop. Am format multe straturi care atunci când vom coace aluatul vor crește și se vor desface, devenind pufoase și sfărămicioase. Dacă v-a plăcut rețeta, dați like și abonați-vă la canalul meu. O să postez câte o nouă rețetă în fiecare săptămână. Vă doresc poftă bună și vă aștept și data viitoare!